Ei, cum să începem? Adineauri am intrat și eu pe ușă, bineînțeles, am venit de la muncă. Da. Și hai să vedem ce găsim în casă. Hopa, ce avem aici? Ce ați făcut aici? Ce ați făcut aici, mama? Ce ați făcut aici? Ce ați făcut aici, mama? Cu ce v-ați jucat? Cu ce v-ați jucat? Da. Din păcate, într-adevăr, eu sunt de vină că mai pun câteodată țoarele pe masă. După cum bine se vede, copiii mei așa se joacă. Dacă încă n-am copii, am destul de mari copii, cam asta se întâmplă. Da. Poftim.